În această ediție continuăm seria subiectelor care m-au șocat până și pe mine. O comună liniștită din Bihor a devenit, într-o seară care nu anunța nimic deosebit, scena unui adevărat film de groază. Niciunul dintre vecini nu s-a gândit măcar o secundă că membrii unei familii se pot transforma peste noapte în criminali fără scrupule. Un caz halucinant care arată încă o dată că furia și dușmânia acumulate în ani de tăcere duc spre planuri diabolice. Bună ziua! Mă că vă deranjez. Ce s-a întâmplat, stimată doamnă? Bună ziua! Vreau și eu să declar o dispariție. Am înțeles. Cine a dispărut, stimată doamnă? Soțul meu, n-a mai ajuns acasă. Când a dispărut, doamnă? Vineri n-a mai venit, de vineri seara n-a mai venit. A plecat vineri dimineața și n-a mai venit de vineri seara. Am înțeles. A plecat la serviciu și n-a mai venit acasă. A plecat, unde a plecat, că nu știu unde a plecat după că el mai cu băutura așa. Am înțeles. Da. Păi și l-ați căutat, domnule? L-am căutat cu copiii de 2 zile și degeaba. Și nu l-ați găsit? Nu l-am găsit peste tot în tot satul, peste tot cine l-a știut pe la toate cârciumile. Am înțeles. O să-mi anunț colegii, stimată doamnă, și venim la dumneavoastră acasă și mai îl căutăm. Poate îl găsim. Păi stați puțin că n-am mai venit acasă, de ce să mergem acasă? Am înțeles. Poate între timp a apărut acasă, doamnă. Nu mă suna copiii, mă suna. O să iau legătura cu colegii mei, da, și o să venim și cu un câine de urmă. Poate îl găsim, cine știe. Da, așa facem. Vă mulțumesc mult, domnul Pălci. Știți unde? Ancheta în acest dosar a fost deosebit de dificilă și de grea. Am pornit de la o banală reclamație de dispariție a unei persoane majore și pot să vă spun că doar insistența colegilor de la secția rurală și de la postul de poliție a făcut ca această crimă să fie descoperită și rezolvată, zic eu, într-un timp record. Concubina ne reclama că înainte cu o seară, deci de duminică, în intervalul ora 18-20, a plecat voluntar de acasă. A fost dat în consemn pe raza secției 5 Oradea a municipiului și a întregului județ. Ne-am deplasat la locuința în cauză pe raza comunei Giriușu de Criș, unde am identificat-o pe concubina, fiica, fiul Vitreg și prietenul fiicei. Bună seara! Bună seara! De la poliție suntem? Da. Cu privire la dispariția soțului noastră. Da, l-ați găsit? Ne-au permis să pătrundem în locuință, am început să purtăm discuții cu ei cu privire la dispariția victimei. N-a venit. Da. Când l-ați văzut dumneavoastră ultima oară? Vineri dimineață l-am văzut ultima oară. Inițial am mers cu convingerea că este un caz ordinar, un caz obișnuit de dispariție de la domiciliu. În primul rând se fixează locul faptei, fotografic în special. Se ridică toate categoriile de urme găsite la locul faptei, în special cele urme papilare, obiecte care aparțin celui sesizat că a dispărut, obiecte de pe care se pot ridica urme care conțin, să zicem, material biologic,
Cercetarea la fața locului s-a extins și în curte, fiind un anotimp rece, fiind iarna, totul era înghețat, era frig afară. La prima vedere nu s-a constatat nimic neobișnuit. Ce pot? E culoare brun roșcat. Există varianta să fie... Există varianta să fie sânge. Undeva într-o zonă marginală a curții am găsit urme de cenușă aruncate peste o zonă așa mai înghețată. Erau urme cu aspect de sânge, de substanță brun roșcată. Au fost ridicate, recotate și ambalate. N-ați găsit nimic, nu? Nu, dar am găsit o pată aici. A tăiat ceva, vreun animal, ceva. O găină. Am tăiat o găină că nu mai aveam de mâncare. Dar n-are ce, unde să... Când ați tăiat? Că sâmbătă am tăiat. Sâmbătă. Probabil de-aia au și zis vecinii că au auzit gălăgie, că o fi crezut că e Vasile, dar... Am înțeles. Ce anume v-au spus cu privire la proveniența sângelui respectiv? Că este animal, fiind chiar după sărbătorile de iarnă, au sacrificat un animal și... Adică părea o explicație logică. Da, corect, părea explicație logică. Cine știe, s-o fi dus la cineva la băutură, eu știu ce să zic. Că el mai... s-o fi dus cu băieții, cu aia, să stea și ei de vorbă la oaia, au fi băut. Poate îl căuta și până al sat, până la 14 în jur, mai încolo un pic. S-au efectuat diferite verificări. Tot ce înseamnă anturaj, loc de muncă. A doua zi, văzând că nu apare, am revenit la fața locului cu echipaje mult mai multe și am stat de vorbă din nou cu toate persoanele implicate în eveniment. Inițial au mers toți pe aceeași declarație, dar după a doua zi deja am constatat că existau suspiciuni cu privire la declarațiile pe care le-au dat ei, deci nu erau coroborate între ele declarațiile lor. Unde ați fost vineri seara, în jurul orelor 20? Atunci am ajuns acasă. Acasă. Cine era acasă? Mama mea, sora mea și George. Tatăl Vitreg nu a venit deloc în seara aceea? Nu. Unde să fiu? Acasă, unde să fiu? Așteptam pe Vasile și pe copii. Ați stat toată noaptea acasă sau ați mai circulat? Am stat acasă, domn polițist, că n-am putut să dăm de griji. Am făcut focul, am făcut de mâncare. În acea familie exista o tensiune, existau conflicte spontane datorită consumului de alcool și datorită atitudinii pe care o avea față de fiica sa minoră. Aveau tot felul de discuții în cadrul familiei, o bătea pe concubină sau pe fiica lor. Femeia aceasta mai avea vreun copil? Da, mai avea un copil dintr-o primă căsătorie, major, 21 de ani. Această stare conflictuală nu a fost adusă la cunoștința organelor de poliție niciodată de către niciun membru de familie. Nu au existat reclamații? Nu au existat reclamații cu privire la certuri, scandaluri sau eventuale bătăi între membrii familiei, în sensul că ei se certau și a doua zi dimineață se împăcau și își reluau activitatea cotidiană. Haide, mă, da, mă, și tu că ai rebelion, ia, Sunt 17 ani de când am fost împreună. Viața noastră a fost la început destul de bună, nu pot să spun nimic, până când fata mea, nu știu, a avut undeva 10 ani, cam așa. Hai, noroc, să trăiești la mulți ani. Du-te, bă, și dansează cu măta. Dar nu am chef acum. Du-te, ți-am zis, nu mai întoarce vorba. Du-te și dansează. Bine. Stai, mă, mama, acolo, nu te lua după ăsta. Măi, Virgile, ce tupeu pe micii ăștia. Fostul meu concubin consuma băuturi alcoolice destul de des, făcea și scandaluri și efectiv uita ce a făcut cu o zi înainte, deci pe perioada scandalului, uita ulterior. Și asta s-a întâmplat după ce am plinit fiica mea undeva 10 ani.
Noroc cu ăștia mici, că altfel nu ne mai întâlneam. Cine știe când. Dar ia uite-o, stă în brațe numai lui ăsta. De la măs a putut să învețe toate prostiile astea, că eu n-am învățat-o. Da, că sunt tineri, când să-și facă de cap, dacă nu acum, când? Ție-ți convine, băiatul tău e mare, are 19 ani. A mea doar 15 și ia uite ce face. Ai vorbi și tu, nici în noaptea asta de revelion nu te potolești. Totul parcă s-a stricat. Ceva, nu știu, el și-ar fi dorit un băiat, nu fată. Din fericire pentru mine, deci eu mi-am dorit, nu conta ce ar fi fost. V-a lovit vreodată? Da, am fugit cu fiica mea de acasă de mai multe ori din cauza certurilor și a scandalurilor care le făcea. Am cerut și ajutorul poliției, care mi-a spus că, din păcate, nu poate să vină numai să-mi dea o amendă, deci să-i dea o amendă. Ați solicitat ordin de protecție? Nu, din păcate, atunci când s-a întâmplat, nu știam că există ordin de protecție. Fiica dumneavoastră atunci câți ani avea? 16, acum are 18. Avea un prieten. Da, pe care, de comun acord cu Nicu, l-am lăsat să vină la noi acasă, să stea de vorbă cu ea. Deci un prieten cu care să-și petreacă timpul, deci să-l cunoaștem și noi. Tatăl lui Ionuț era coleg de clasă cu Nicu. Deci se cunoșteau mai de mult, școală. da, din școală. Și s-au revăzut și așa deci s-au cunoscut și copiii. Cu Ionuț a avut vreun conflict vreodată? Nicu cu Ionuț? Nu. Fiul dumneavoastră a avut vreun conflict cu Nicu? Nu pot să spun că a avut conflicte, dar era și frică să stea mai ales când avea crizele din cauza beției, vreau să spun. Da, nu s-au bătut vreodată? Nu. Ar fi fost ceva, dar am încercat să-i despart și să nu se ajungă. Ce lucra el? În ultimul timp la ferma de găini din sat, acolo, din Girișul de Criș. Dumneavoastră ce lucrați? Eu am lucrat la Celestica, la componente electronice. Fiul dumneavoastră ce lucra? Tot cu mine la componente electronice. Lucram în ture diferite, ca cineva să fie cu fiica mea în permanență acasă. Vă era teamă pentru ea? Da. De ce anume? Pentru că parcă n-aș fi fost a lui și nu mai suporta. A lovit-o? Da. A lovit-o, deci vorbea urât cu ea, o jignea de câte ori se poate, deci mă refer când era sub influența băuturilor alcoolice. Toată lumea spunea că vai, că te iubește, că ce dragă ești, dar mie niciodată nu mi-a spus chestia asta. Nici când i-am spus că vreau să mă duc pe un anumit profil, nu mă încuraja să mă duc pe profilul respectiv. Când i-am spus că vreau să mă angajez, bine, nu, tu ce angajează, de parcă nici măcar nu-l interesa. Nu știa la ce școală, nu știa câți ani am, nu știa ce dirigent am, nimic. Te-a jignit vreodată? Eu eram principala lui țintă când era nervos. Că eu eram mica lui copie și niciodată nu tăceam când vroia el. Fiica victimei era destul de agitată, necooperantă, agresivă ușor în vorbire, gen ce căutați aici, v-am spus că tata a plecat, ne credeți pe noi vinovați. Am început să analizăm intervalul orar, respectiv ora 18-20, cu privire la tot ceea ce au făcut. Am avut noroc pentru că în imediata proximitate a imobilului unde locuiesc există o cameră de supraveghere. În spatele meu? În spate, da, aparținând primăriei Giriș. În urma vizionării acelor imagini, am avut surpriza să constatăm că între ora 18 și 20 nu ieșea nicio persoană din
curtea respectivă. Faptul că nu am avut nicio persoană care să iasă din curte și mai mult decât atât n-am avut efectiv victima care să iasă din curte ne-a ridicat primul semn de întrebare că în speța respectivă s-ar putea să fie vorba despre altceva decât o dispariție, o plecare voluntară. Deci era clar că cei din casă nu spuneau adevărul. Da. A, bă, Gigi, că am mers, ai văzut cum l-am rezolvat? Foarte ușor am mers. Da. Ai venit aici să văd. Ați terminat treaba? Am terminat, stai să arunc puținul ăsta. Mai avem puțin, a rămas și sânge, dar băgăm niște rumeguși și se absoarbe. Mariana ce face? Ce să facă? E la muncă, e acasă, ce face? Ea știe pe unde îmblă. Face ce-i trece prin cap. Nu înțeleg, ce vrei să spui? Ce să spun? Știu eu ce să Dacă nici Mariana nu-i fată de treabă, nu înțeleg ce vrei. E complicat. Cât de des se îmbăta într-o săptămână, de exemplu? Destul de des, din păcate, pentru că unde lucra, la ferma de găini, îi se aduceau și nu numai acolo, ci și vecinii îi mai aduceau o jumătate, o bea. Hai Să vă dea poftă de mâncare. Și mergem să facem. Părlim și gata. Exact. Am eu un sentiment că nevastă mea cam îmblă prin vecini. Simt eu asta, cam îmblă prin vecini. O mai face filme indiene. Asta e serios. Ceva nu merge, ceva. V-ați propus să vă despărțiți de el? Da, i-am spus. Casa a cui era, de fapt? Casa era lui, deci noi eram numai concubini. Părinții mei au decedat, din urma cărora am moștenit o casă, da? Deci un apartament, de fapt, la bloc, pe care ulterior l-am vândut după ce au murit ei și, având încredere în el, am investit banii în casa în care am locuit până acum și locuiește și fiica mea acolo. În perioadele acestea ale lui de rătăcire, v-ați propus să plecați, să-l lăsați în casă? Da, dar nu aveam unde. Ați regretat că ați vândut apartamentul? Da, regret și în ziua de astăzi, dar am avut încredere în el, deoarece am zis că avem un copil, suntem împreună de atâția ani și nu m-am gândit niciodată că se va ajunge aici. I-am spus nu odată, din moment ce am văzut că el îmi spune că nu poate să-și aducă aminte când avea crizele de beție și crizele de nervi pe care le vede furie, i-am propus să mergem la un medic și mi-a spus că el nu e nebun. Efectiv, n-am știut ce să fac. Ai, măi, mă. La ora asta te trezești, zău, așa, o să întârzi la școală. Astăzi nu mă duc, mamă. Poftim? Am stat până târziu cu niște prieteni de-ai lui George și cu George și sunt obosit. Aoleo, iar încep cu George ăsta, măi, fata mea. Tu înțelegi, ăsta a terminat liceu, tu mai ai 3 ani. Vezi că a pus tac ochii pe el, jar mănâncă, îți spun eu ție. Lasă-mă cu tata. Hai, lasă-mă. El nu știe nici câți ani am, sau în ce clasă sunt. Na. Și acum a apucat grija de mine, da. Mama, nu vrei mai bine să plecăm? Iar. Și să ne mutăm undeva cu chirie. Și să lăsăm să bea până nu mai poate. Pa, înțelege-mă și tu. Înțelege-mă, ce pot eu să fac la 53 de ani printre străini? Eu oricum o să plec. Ia uzi. Am vorbit și cu fratele meu, dar el nu prea vrea, că nu vrea să te lase cu ăsta. Dacă îți dă ăsta în cap. Da, m-am descurcat cu el 17 ani, îmi dă mie acum în cap. Ia și mănâncă, lasă-mă în pace. E bine, să nu zici că nu ți-am zis. Ne, să nu zici. Vă reproșa ceva? Da, după atunci 16 ani îmi spunea că fiica mea nu este a lui, cu toate că mă gândesc se poate demonstra că era. Că eu sunt o femeie de moravuri ușoare. O arătă viață. Hai. În decembrie m-am lăsat de lucru, deoarece mi-a spus că mă duc la lucru să îmi fac de cap, nu să lucrez. Era și gelos. Era, dar după atâta timp, nu știu de ce ar fi trebuit, dacă odată nu-i dai un motiv la un om, după ce să fie gelos, zic eu.
Ce faci, Cartof? Iar ai băut? O să-ți dea de cap băutura aia, să știi. Ia mai lasă-mă. Nu vezi că sunt vesel? Ești pe dracu să te iei. Am fost la Gigel, am tăiat porcul. Și să vezi ce nevastă are. Ce nevastă are? O bunăciune, nu ca tine. Spunea și de fiica mea că și ea îi demora vârșoare și că nu e a lui și după atâta timp și zic, de ce n-ai spus asta atunci, nu acum, după atâta I-ați timp. propus să faceți o expertiză genetică? Dacă el n-a vrut, acum... Ia coboară tu până în beci și adu o sticlă cu vin să ne petrecem și noi așa. Aoleu! Suntem singuri. Du-te, mă, de aici! Dar ce? Du-te! Dar ce? Ai fost în brațele altui bărbat, nu-ți mai place Bă, la dar tu mine? numai prostii vorbești, mă, așa? Du-te și adă sticla de vin, că nu-mi place să vorbesc pe uscat. Da, n-ai băut, mă, destul. Du-te și adă, femeie, sticla aia, că altfel îți sparg gura aia. Nu ți-aduc nimic, mă. El în ultimul timp bea foarte mult, cu toate că nu avea motive, deci aveam tot ce ne doream. Noi de Crăciun tot timpul aveam scandaluri. Curva tot cu coada pe sus. Cred că eram blestemați din... Era perioada când se tăiau porci și când venea mai des ocazia de a bea. Din păcate, da? A spart tot în bucătărie, dar asta fiind înainte de Crăciun, a spart tot în bucătărie. Atunci am făcut poze cu telefonul și noi fugind, toată bucătăria a rămas așa și atunci normal că el dimineața când s-a trezit a văzut. Raza comună erau camere de supraveghere. Întâmplarea a făcut ca una dintre camere să surprindă intrarea și ieșirea din curtea de unde se reclama dispariția. Ei au constatat că în data de 4 seara, în jurul orei 18, victima intră în curtea locuinței, dar până la data dispariției nu au mai observat ca victima să iasă din locuință. Pe la ce oră ați ajuns la casa prietenii? Pe la 6, 6 și jumătate. Singur ați venit? Nu, cu Alina. Mașina unde ați parcat-o? Ca de obicei, în fața porții. Ați mai ieșit în noaptea respectivă cu mașina? Nu. Unul dintre inculpați parca de obicei mașina în fața locuinței, nu obișnuia să o introducă în curte. Nici nu avea de ce? Și nu avea nici motiv ca să o introducă în curte. Și asta a fost un semn de întrebare, chiar destul de mare. De ce la ora noaptea târziu introduci mașina în curte? Hai! În urma vizionării am constatat că băiatul pleacă în data de 5, în jurul orelor 17:30, 17:45, împreună cu concubina victimei, cu prietena sa și fiul concubinei. Deci toți 5 s-au urcat în autoturism și au plecat. Până la urma urmei, vizionând camerele de supraveghere pe o perioadă mai mare de timp, era singura ipoteză care rămăsese în picioare cu privire la părăsirea imobilului de către victimă. Cert este că aveați imaginea lui cu o seară înainte, intrând în imobil, da. În momentul respectiv nu știam nici noi dacă omul a părăsit imobilul respectiv în autoturism viu sau decedat. M-am deplasat în curte, tot timpul doamna lângă mine. L-am rugat pe băiat să ne deschidă portbagajul autoturismului, în moment în care am constatat că portbagajul prezintă urme de umezeală, ceea ce ne-a născut o nouă suspiciune. Am văzut că mașina este spălată proaspăt. Când ați spălat-o? Ieri. Unde? În curtea casei prietenei mele. Păi înțeleg că erați îngrijorați că tatăl ei nu a mai ajuns acasă. Da. Preșul autoturismului era umed, deci ca și cum ar fi fost spălat.
evenimentul fiind în ianuarie, puțină lume își spală efectiv covorul care era din material textil, nu era covor din cauciuc. Efectiv, și-au și curățat mașina tot în interiorul curții, au aspirat, au spălat-o. O activitate ne la locul ei, frig afară să te-a pus să cureți și în interiorul curții și asta, da. De asta mi-a pus foarte multe semne de întrebare. La momentul respectiv, când i-am spus băiatului să deschidă portbagajul și l-am întrebat, dar de ce e umed? A avut o reacție destul de agresivă, a ridicat-o la tonalitatea, gen că cel bănuim pe el, că el n-are nicio treabă, n-are nicio implicare, să căutăm unde a plecat și să nu-l mai deranjăm pe el. Asta a fost prima lui reacție. De asemenea, s-au ridicat și niște fire de păr de dimensiuni reduse, cărunte, ceea ce ne-a neliniștit, oarecum, ca să spun așa. Acele urme și covorul care era umezit din autoturism ne-a dus cu gândul că ceva nu este în regulă. Motiv pentru care pe prietenul fetei l-am condus la noi la sediu, unde... Era proprietarul mașinii. Proprietarul mașinii. Am început să discutăm cu el toată povestea, unde a fost, cu cine a fost. Era tot timpul stresat, începea să transpire, moment în care eu și colegul meu ne-am dat seama că ceva nu e în regulă. Fiul dumneavoastră a avut conflicte cu Nicu, dar Ionuț, cum de a apărut și el în ecuația aceasta? Fiica mea îl cunoștea de, nu știu, de vreo 2-3 luni, ceva de genul. Ținea la fiica mea. Stăteam de vorbă la o cafea, fumam o țigară, stăteam de vorbă. Și el a avut o copilărie destul de grea. I-am povestit ce se întâmpla și în familia noastră. Simțiți că l-ați influențat? Povestindu-i aceste amănunte, l-ați influențat pentru a participa la comitele faptului? Probabil a simțit că și numai că eu i-am povestit chestia asta, i-a povestit și Andreea. Deci s-a plâns la el, asta știu că mi-a spus și el și mi-a spus și Andreea că s-a plâns la el, s-a plâns. I-a povestit. Și probabil, da, poate că a fost influențat cumva din chestia asta, i s-a făcut milă, că altfel nu. Deci să o ajute și el cumva și, din păcate... Din ce am discutat cu familia ei, undeva în luna decembrie, înainte de sărbătorile de iarnă, s-ar fi deplasat pe raza orașului Valea lui Mihai la una dintre rude și ar fi povestit că duce o viață grea cu victima, că consumă foarte mult alcool, este violent în momentele respective, este frică de el și că nu mai rezistă. S-a pus problema unui divorț? Personal, eu am adresat această întrebare. În moment ce ți-e greu și nu mai poți, există diferite modalități de a te despărți amiabil sau mai puțin amiabil de o persoană. Divorț sau o înțelegere amiabilă. Ea mi-a motivat că nu avea unde să meargă. Toată lumea dintre rudele lui știau, deci are o mătușă care stătea mai de mult chiar lângă noi și mătușa respectivă știa că doar o luat securea odată la noi și ne-am fugit la ea și deci ieșiri din astea a avut în continuu pe parcursul celor 17 ani. Nici în intervalul acela, din momentul în care l-ați declarat dispărut, nu s-au interesat? Nici măcar atâta să aibă bunul simț, zic eu, să fi venit și să întrebe ce s-a întâmplat. De ce? Din declarațiile marturilor și cu persoanele cu care am discutat din anturajul lor, nu ne-a reieșit că vreodată el ar fi fost violent fizic. Într-adevăr, când consuma alcool, începea să reproșeze fetei că nu urmează cursurile școlare, că lipsește nemotivat, că merge cu diferit băieți și așa mai departe. Că, de fapt, fiica lui nu este a lui, este o curvă, nu urmează cursurile școlii, gen că îl face de râs. Concubinei lui ce îi reproșa? Că îi consumă, îi strică banii pe care el produce în casă. Asta susținea concubina, că o acuza de infidelitate, într-adevăr, și că toți banii din casă sunt cheltuiți de ea. Îmi pare rău că s-a ajuns până aici, dar stând să mă gândesc,
puteam eu fi în locul lui astăzi. Colegii ne-au informat că în data de 5 au văzut pe cameră un autoturism ieșind din curtea respectivă. Eu i-am întrebat cu privire la motivul sau locul unde s-au deplasat. Au invocat că a fost la un hipermarket de unde au achiziționat murături. Întâmplarea a făcut că pe blatul de la bucătărie se aflau mai multe recipiente cu murături de diverse sortimente. La momentul respectiv i-am întrebat că despre murăturile respective e vorba. Mi-au spus că da, lipseau o bună parte din murăturile respective. În momentul în care mi-am pus un semn de întrebare, am luat decizia să ridicăm camerele, imaginile de supraveghere de la hipermarket unde ei susțineau că au fost să cumpere murături în ziua respectivă. În urma vizionării am constatat că între orele respective, când plecase de acasă și când revenise, nu apăreau pe imagine. După ce am vizionat imaginile de la acel hipermarket și am constatat că, de fapt, ei nu fuseseră acolo, reluând audierea, își aduceau aminte că au fost la un alt hipermarket și ne-am dat seama, într-un final, că există o problemă. Pot să vă spun că de la o oră la alta își schimbau declarațiile. Inclusiv cu locurile pe care le frecventau, inclusiv cu alibiul pe care și-l pregătiseră. Zic, tot timpul parcau autoturismul în fața imobilului. Adică aici? Aici, da. Am apucat să vizionăm toată noaptea și înainte cu o zi ca să le vedem ce mișcări fac ei. Am observat că tot timpul autoturismul era agarat în față. Dar în perioada premergătoare, deci noaptea respectivă, au introdus pe timp de noapte autoturismul în incintă, ceea ce din nou ne-au trezit mici bănuieli, după care autoturismul, cred că în jurul orei 23-24, dacă mai țin bine minte, pleacă, fără să știm cu ce persoană. Le-am verificat cât de cât și traseuri, iar ulterior am văzut tot de pe camera de la primărie de la Giriș că introduc din nou mașina în curte, ceea ce nu era normal cum procedaseră până în prezent. Traseul pe care l-au parcurs aceștia, nefiind cel pe care ei l-au dat în declarație, ne-am dat seama că mint în declarații. Am și stabilit atunci persoana care era cea mai slabă din punct de vedere psihic, practic, cu privire la eveniment și am discutat împreună cu acesta. Ce ați aflat atunci despre acel tânăr care a condus mașina? Era mașina lui, era un tânăr care era prietenul minorei, un tânăr care de altfel nu a vrut să se treabă cu organele de poliție, nu era o persoană cunoscută de către noi ca fiind cu probleme sau care să ridice anumite semne de întrebare. Aș vrea să vă uitați la această imagine de pe camera de supraveghere. Da. Ai ceva să-mi spui? Da. I-am spus că nu să-i se întâmple nimic, doar să coopereze cu noi pentru că e ceva în neregulă, pentru că povestea lor nu corespunde cu realitatea. Având camere de supraveghere ce surprind locuința, magazinele unde susțineau ei că au fost, ei nu apăreau pe camere. În moment în care băiatul cu lacrimi în ochi mi-a spus că da, aș vrea să vă spun ceva. Zic, te rog, spune. Și a început să-mi povestească. Ea ne-a pus. Cine? Mama Alinei. A zis că nu mai suportă și vrea să-l omorâm. Băiatul ne-a spus că după ce au comis fapta, au pus la punct un plan încât să nu fie identificați. Cum că victima ar fi plecat de acasă, nu mai e închis telefonul, nu reușesc să-l contacteze. Am anunțat procurorul criminalist, s-a constituit de îndată o echipă de cercetare la fața locului, eu și cu încă 2 colegi și colegii de la criminalistică. Astfel că ne-am deplasat spre locul unde se afla cadavrul victimei. Deja începea să se însereze, am încercat să ne grăbim încât să vedem cu exactitate locul și zona, întrucât nici fiica victimei, nici fiul vitreg, nici concubina nu recunoșteau nimic. Între timp, am dispus să fie conduși ei la sediul poliției. Ei o țineau pe lor, nu știm, a plecat de acasă, nu și-a lăsat telefonul, nu știm ce-i cu el, a fost băut, deci o țineau pe lor. Puteți să... Vrem să facem și noi niște verificări, să căutăm pe aici. Da,
Cum să nu? Vă rog, căutați pe aici, dar pot să mă duc până la centrală, că am lăsat băiatul să ocupe și nu știu dacă a băgat rumeguș că trebuie. Am înțeles. Că nu e mic, e copil. Am înțeles. Pot? Îmi dați voie? Puteți. Da, În timp ce noi efectuam cercetare la fața locului, concubina era foarte agitată și în continuu își dorea să meargă până în camera centralei. Am lăsat-o să meargă repede, în decurs de câteva secunde, 3, 4, 5 secunde, s-a întors înapoi. Fiind spre finalizare cercetare la fața locului, am spus că totuși hai să mă duc să fixez prin fotografiere și anexa respectivă unde se află și camera centralei. Când am intrat în anexa respectivă și am pus mâna pe clanța ușii și am deschis ușa, un fum negru gros de lemn a ieșit pe sub ușă, m-am dat un pic în spate, am stat vreo 5-10 secunde să iasă fumul. Ulterior, intrând în camera centralei să fotografiez locul, am zis că să caut și sursa fumului. În partea stângă, cum intram în camera centrală, erau depozitate o stivă de lemne uscate pentru a fi băgată în foc. Și era un lemn cu jar pus pe stiva respectivă de lemne. Deci, probabil că autoarea a încercat să incendieze locuința, da. Eu sunt cea mai mare vinovată că atunci n-am făcut pasul ăsta, să pun punct și să plec. Pentru că un om, când începe să-ți facă certuri, scandaluri, bătăi, la prima palmă urmează și a doua, și a treia și... Asta e un moment în viața noastră și nu numai a mea, cred că și a celorlalți, a copiilor mei, pe care nu o pot uita ușor și nu o pot uita deloc, niciodată. Pentru că cumva asta ne-a despărțit pe noi. Cu toate că eu am vrut ca fiica mea să nu mai sufere. Și s-a întâmplat ce s-a întâmplat și acum cred că suferă și mai mult. V-ați dori să uitați? Dar nu pot. Mi-aș dori, dar nu pot. Nu îmi apare el în fața mea, ci ea și el. Fiul meu și fiica mea. Nimic altceva, deci nu el. Și să vă spun sincer, da, îmi pare rău pentru ce s-a întâmplat. Dar el, deci dacă ați întreba oamenii care chiar l-au cunoscut și să vă spună ce fel de om era și cum se comporta cu majoritatea, chiar și la locul de muncă, v-aș fi spus că e un miracol că am stat atâția ani cu el. Știu, v-am spus și vă repet, eu sunt vinovata că atunci l-am pus punct. Și nu m-am gândit că se va ajunge aici. Nu oricine face chestii din astea pentru cineva care nu ține la el sau nu iubește. Deci, pentru oricine nu poți face, mai ales o faptă din asta. Îmi pare rău pentru că el a căzut așa, parcă ar fi căzut din cer și a fost la locul nepotrivit, din păcate. Autorul, în urma recunoașterii faptei, ne-a condus pe raza localității Berechiu, pe câmp, într-o zonă agricolă. Aici este foarte multă vegetație, nu este un drum de acces, e doar un canal, cred, un canal colector de irigații, ceva. Ei și-au ales foarte bine zona. Da. Care dintre ei știa zona aceasta? Prietenul minorei știa această zonă, motiv pentru care au și venit aici, pentru a scăpa de cadavru într-o zonă cât mai greu accesibilă și ascunsă de privirile trecători, da. Băiatul a coborât și ne-a indicat acolo trebuie să fie. Am observat saci de culoare neagră, din material plastic. Am coborât împreună cu colegul de la criminalistică. Colegul a întors cadavru spre noi, se vedea că în zona feței sacul era rupt și am simțit un miros puternic de un lichid care la momentul respectiv nu ne-am dat seama ce este. Cadavrul prezenta urme la nivelul feței de ardere, ceva de genul ca și cum ar fi fost turnată o substanță corozivă asupra pielii.
Prezenta urme de lovituri la nivelul capului. Leziunile au provocat decesul, erau grave, profunde, fracturi craniene, o multitudine de lovituri în zona capului, în zona spatelui. Cadavrul prezenta arsuri chimice. A fost aruncată acea substanță chimică pe cadavrul respectiv, în partea superioară a bustului, de la bust spre cap, inclusiv nu mai avea păr pe scalp. Criminaliștii au reușit să ridice probe de aici, de la locul unde a fost găsit cadavrul, pentru că nu este vorba de locul faptei. Din interiorul sacilor în care a fost introdus cadavru, a fost ridicat într-un recipient din plastic un lichid de culoare brun roșcat, cu aspect de sânge, cu miros puternic înțepător. Ce anume a reieșit la analizarea acelui lichid? Ce substanță a fost folosită? A reieșit un amestec de sânge cu respectiva soluție de sodă folosită de inculpați pentru descompunerea și ascunderea urmelor infracțiunii. Întrucât fața nu mai putea fi recunoscută, s-a procedat la amprentarea cadavrului și aceste urme au fost comparate cu cele găsite în locuința victimei. Medicul legist nu a reușit să efectueze autopsia în ziua respectivă, nici măcar în următoarea zi, întrucât era înghețat și, din ce mi-amintesc, autopsia a fost undeva în data de 11. Noi am găsit cadavrul în data de 9, până s-a dezghețat cadavrul. Afară era foarte frig, fiind ianuarie, început de ianuarie, după sărbători. De la fața locului, copilul ne-a condus în localitatea Leș, la ieșire din localitatea Leș, unde ne-a indicat locul, zona, că fiind noapte, nu ne-a putut specifica cu exactitate cam unde a aruncat bucata de metal, levierul, astfel că am mobilizat mai mulți colegi și am rugat de la secția 5 să scotocim zona, pentru că era foarte important să găsim corpul delict. Cam aici este? Da, aproximativ în această zonă, la ieșire din localitatea Livada, unde au aruncat într-un șanț corpul delict, acea rangă metalică, aproximativ de 60 de centimetri lungime, pe care a folosit-o pentru a lovi victima în zona capului. Iar pe parcursul cercetărilor, experții criminaliști au stabilit că pe acesta se găseau fire de păr și urme de sânge aparținând victimei. Ce distanță este între acest loc și locul unde a fost găsit cadavrul? Aproximativ 10-12 km. Și au bătut atâta drum numai ca să arunce ranga în altă parte? Da, cu intenția clară de a nu fi găsită de către organele de urmărire penală. La domiciliul victimei am început cu o recercetare amănunțită interioară, unde nu am găsit nimic bănuitor. În schimb, trecând la partea exterioară a locuinței, în a doua curte, am tratat cu o substanță activă și pe sol s-au evidențiat fluorescențe albastre, ceea ce ne-au indicat faptul că acolo a stat cadavrul și că... Acelea erau urme de sânge? Urme de sânge, da. Au trecut 3 zile și după aceea încă vreo 2-3 până când poliția s-a lămurit în ceea ce vă privește. Da, asta fiind în 3 spre 4 și în 9 a venit poliția dimineață, l-au dus pe Ionuț cu mașina și mai târziu, la câteva ore, m-au dus pe mine. Ne-au interogat și asta a fost până dimineață, deci acolo s-a terminat tot. Ați mai întâlnit un astfel de caz? Nu. Este singurul caz la care am participat efectiv cu un astfel de mod de operare. Totul a fost îmbrăcat foarte frumos într-o dispariție și au făcut un alibi aproape perfect, zic ei. Eu nu-l consider vinovat pe el, pentru că orice copil ar fi făcut poate la fel. Eu nu-l consider vinovat, nu.
Știți, să vă spun cine a fost cel mai mare vinovat în toată povestea asta? Eu. De ce? Îmi asum. Deci ceea ce spun îmi asum. De ce sunt cea mai mare vinovată? Pentru că atunci când au început să se întâmple, la început, certurile, scandalurile, trebuia să pun punct și să plec. Au pus la punct destul de bine planul și au pregătit obiectele cu care să comită fapta, au pus la punct modalitatea de a scăpa de cadavru, de probele care ar fi putut să-i conduc să indice ca presupuși autori, dar într-un final am reușit să descoperim adevărul. Poate sunt și alte femei în situația în care am fost eu, să înțeleagă că atunci când ai primit prima palmă, să pleci și să nu mai stai. La prima palmă, nu mai departe. Pentru că, rămânând și suferind mai departe, se poate întâmpla o tragedie și, din păcate, suferința e mult mai mare. Nu neapărat pentru mine, să zic, în cazul meu, ci pentru copii. Am că îl văd eu, că mi se pare că parcă tot timpul aș vedea și câteodată noapte, dar aia e partea a doua, aia trece. E numai o viziune. Cum a decurs ziua respectivă? Eu aș fi vrut să o uit, dar, din păcate, oricum va rămâne în amintire. Wow, nenorociților, vă omor, mă, dai pe toți! Atunci, în momentul când l-au lovit, a fost, parcă s-a lăsat așa o liniște din aia, nu știu, deci o liniște mormântală, deci nu,